Bine ați venit, familia Tarot, la etalarea săptămânală. Ce avem acum pentru ascendent, lună, soare? Se întorc cărțile. Pentru berbec, 9 de bâte, va trebui să te ții puțin mai mult pe picioare, pentru că cu siguranță a ajuns momentul în care vei rezolva niște lucruri pe care nu le-ai rezolvat până acum. 6 de monede, foarte frumos, și cavalerul de săbii. Am senzația că vei obține sprijin de la oameni influenți, pentru că acest cavaler are de-a face cu oameni puternici. Asul de monede, 2 de cupe, o asociere, regina de monede, iar aici avem un 2 de bâte. Va trebui să discuți cu cineva, acest om important. Poate fi orice. Deci nu e neapărat să fie un judecător, un avocat, nu. Poate fi cineva important cu care ai de rezolvat niște acte. Asul acesta de monede îl vei avea, 2 de cupe. Este ceva în care ai investit deja, și 9 de monede. Teama că nu va fi acolo sau că nu se va îndeplini nu există, pentru că aveți aici 8-ul acesta de monede. Ați fost blocați, v-au fost blocați niște bani. 7 de spade, nebunul, cineva care nu și-a făcut nimic, nicio responsabilitate. Deci, vă spun din start să nu vă enervați prea mult, că e o explozie aici, dar aici este o incompetență a cuiva. A încercat să ascundă ceva, incompetența respectivă, dar totul se va rezolva frumos. Vreau să văd clarificarea, ce se întâmplă. În momentul în care voi duceți vestea imediat sau dați niște telefoane pentru că aveți iepurașul și veverița, dar jucați-o diplomatic, în momentul acela se activează imediat să se rezolve problema, pentru că a fost o greșeală din partea lor. Împăratul, cineva foarte puternic, pajul de săbii, cavalerul de bâte, deci faceți niște drumuri scurte în care reușiți ceea ce vă propuneți, dați teama la o parte și aveți încredere. Wow! Le dați cu sabia în cap. Și 8 de monede. Vine vorba 8-ul ăsta de cavalerul ăsta de săbii, dar să știți că nu, e o izbucnire în care, în momentul în care o faceți, nu vă puteți abține. Deci, acordați puțină răbdare, aici își pierde sub control diplomația, dar cu siguranță aveți de-a face cu un rang înalt de fie cineva dintr-o instituție, dar cu siguranță aici este de bun augur și cineva acolo sus vă păzește. E superb. Dar este extraordinar cum îmi arată adevărul aici. E superb. Deci, până la jumătatea zilei astăzi, încercați să vă liniștiți, pentru că cu siguranță veți afla ceva. Iar cei care aveți ceva ce ține de doiul acela de cupe, poate experimentați ceva frumos în relația de dragoste sau relația de căsătorie. Veți domina foarte mult. Cred că Dumnezeu vine cu ceva pentru voi. E un cadou aici pentru voi. Totul se dă la o parte. Deci să nu aveți senzația că aveți blocaje. Se termină astăzi. Mergem mai departe. Eu vă doresc o săptămână fericită, zâmbiți mai mult. Dacă vă deranjează zâmbetul meu, vă rog să-mi lăsați mesaje. Pe mine personal nu mă deranjează zâmbetul meu și voi ține zâmbetul toată ziua, pentru că doresc ca toată lumea să fie fericită.
Și chiar și în momentul în care încearcă cineva să vă strice ziua, râdeți. Râdeți pentru că atunci persoana respectivă, pedeapsa acelei persoane va fi să se enerveze sau să-și pună alte gânduri. Voi zâmbiți. Pentru că asta văd aici și știu că merge. Mergem mai departe la Taur. Ascendent, lună, soare în Taur. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru voi? Ascendent, lună, soare în Taur. Ce trebuie să știm? Șase de monede. Cineva începe săptămâna foarte bine pentru că veți avea ceva, un cadou sau poate se rezolvă niște probleme cu banii. Nu se poate, că doar l-am amestecat. Cavalerul de săbii, care deja l-am întâlnit și la ceilalți. 2 de bute. Pajul de monede. 6 de bute. Și luna. Wow! Iar aici aveți un 5 de monede. Regele de monede. 8 de cupe. 10 de cupe. Cred că se rezolvă o problemă financiară, iar acest 5 de monede aici este de fapt investiția pe care o faceți voi poate în voi, dar relația în familie va fi plăcută. Noul acesta de cupe este dorința voastră, aici reveniți înapoi la puterea financiară, aici sunt niște chestiuni de rezolvat, nu neapărat monetare, dar am senzația că ține de rezolvarea unor probleme. Să vedem ce ar putea fi aici. Nebunul, 3 de săbii, 10 de cupe. Ceva ce ține de exterior. Poate unii dintre voi care locuiți în afara țării aveți mai multe responsabilități săptămâna aceasta. Da. Ce spuneam un pic mai înainte. Aveți un pic mai mult responsabilități. Dar asta nu înseamnă că nu vei reuși pentru că aveți 4 de bute. Asta înseamnă că se extinde și afacerea voastră. Și parcă aveți vești bune din străinătate, de undeva din străinătate. Dar ceea ce îți oferă aici este, poate că e puțin mai dificil, ai foarte mult de lucru, îți faci un program anume pentru că ai acest cavaler și 4-ul acesta de bute îți aduce de fapt un succes extraordinar. Și am senzația că se rezolvă niște probleme financiare. 9 de cupe și 6 de monede. Deci chiar se oferă ceva. Aici este o influență extraordinar de bună. Este dorința voastră devine realitate. Împărăteasa. Primiți un cadou, primiți un sprijin financiar. Ceva se întâmplă aici, pentru că aveți împărăteasa, marea preoteasă, ceva care vine ca energie mistică, o intuiție extraordinară. Dacă eventual vă gândiți la ceva la care ar trebui să faceți mai departe, aici vă ajută. Luna este intuiția voastră și, sincer, aici vi se spune să beți foarte multă apă dacă nu doriți să aveți dureri de cap, pentru că luna întotdeauna ține de lichide. 8 de monede. Carul. Cine își cumpără mașină? Sau are de gând să-și cumpere mașină, pentru că 8-ul acesta de monede
Și luna vă facilitează acest lucru, pentru că aveți iarăși un 4 ce ține de mobil. Aici este mobil și aici este un succes anume. 5 de spade, 4 de spade, pajul de spade și împăratul. Au fost niște noutăți legate de munca pe care o aveți. Regina de cupe, ce vrea să-mi spună acest 5 de spade? Clarificarea 5 de spade, 2 de cupe, poate fi o asociere, nu neapărat în dragoste, pentru că avem spadele respective. Pentru ce ține? Regina de monede. Vești foarte multe, iar aici cu siguranță aveți un program foarte încărcat. Ceva este aici care munciți foarte, foarte, foarte mult. Și aveți și 10 de monede. Am senzația că aveți niște vești. Wow! Ce vi se face dreptate, taurilor? Aveți roata, judecata, 9 de monede și 10 de monede. 10 de monede sunt banii familiei, 9 de monede este confortul tău financiar, justiția este destinul, fate, vi se face dreptate, roata, acum s-a întors roata în favoarea voastră. Plus aveți împărăteasa și succes. Foarte frumoasă etalarea. Vă doresc o săptămână frumoasă, zâmbiți mai mult și mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Gemeni. Ce avem aici pentru voi? Ascendent, lună, soare în Gemeni. Moartea, 9 de spade. Sunteți foarte stresați, este ceva aici care vă dă mult stres, 6 de cupe. Am senzația că aveți de-a face cu un litigiu. De ce? Pentru că după moartea cuiva, voi va trebui să rezolvați ceva care avea din copilărie. 4 de bâte. Da, rezolvați un litigiu, după câte se vede. 4 de bâte, cavalerul de monede, 8 de bâte, posibil să fie ceva legat de exterior sau noutăți pe care le așteptați, iar asul acesta de bâte, soarele, nebunul, ceva a fost blocat, dar acum revine. Aici aveți o energie super frumoasă. Sunteți mulțumiți de locul de muncă, sunteți mulțumiți de ceva la care voi doreați să faceți sau dacă eventual aveți dispute, ceva de genul stres la locul de muncă, le veți rezolva. Iar aici soarele, nebunul și asul acesta va aduce profituri uriașe în afaceri online. Pentru că aveți aici online. Deci, cei care lucrați cu online. Aveți, Doamne, o energie superbă, frumoasă, pentru că soarele ăsta pur și simplu vă propulsează. Este ca și cum în sfârșit sunteți renumiți sau acum vă cunoaște lumea online. Judecata. Se reîntoarce ceva aici, aveți de-a face cu cineva mai tânăr sau un frate sau ceva de genul acesta. Se rezolvă ceva, în schimb. Roata. Destinul. Ați întâmpinat multe obstacole, dar acum se rezolvă.
5 de bâte. V-am spus că rezolvați un litigiu. Asta se vede aici. Un litigiu de pe mamă, unii dintre voi. Sunteți foarte activi săptămâna aceasta, foarte activi, foarte multă energie, multe bâte, 7 de bâte, foarte activi. Veți planifica ceva aici, iar unii dintre voi cu 4 acesta de bâte, cei care sunteți într-o relație, veți planifica căsătorie, pentru că aveți judecata și roata, da. 8 de cupe. Plecați din ceva urât, ceva care depistați o minciună aici. Aveți de-a face cu luna și soarele. Vedeți încă o dată, e posibil să țină de un litigiu iarăși, pentru că aici este tatăl și mama. 6 de monede. Se rezolvă, iar aici aveți succes în afacerea pe care o faceți. Și oamenii cu care lucrezi la locul de muncă sunt extrem de fericiți. Mergem mai departe, vă doresc o săptămână frumoasă, zâmbiți mai mult! Ascendent, lună, soare în Rac. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Rac? 4 de monede, 8 de bâte, asul de bâte. Wow! Unii dintre voi veți lua decizii importante cu privire la carieră. 5 de cupe. Nebun. Avem și diavolul. Ia să vedem de ce. 6 de monede. Ce vrea să ne specifice aici diavolul? Cinciul acela de cupe, posibil să intrați într-o situație în care doriți să ajutați și ieșiți voi rău. Deci fiți atenți în a vă nu amesteca în problemele altora. Cade. Iar aici este regele de bâte. Și asta înseamnă că vă strică și vouă relația. Deci nu vă băgați în situațiile altora. 10 de monede, iar aici este vorba și despre un 10 de monede care ține de fapt de banii de familie. Nu ajutați pe nimeni și nu dați bani cu împrumut. Iar aici avem 6 de cupe, echilibru, regina de săbii. Orice ai face trebuie să semnezi hârtii. Orice. Și vă gândiți foarte serios aici la cariera voastră, pentru că aveți asul, aveți regele și echilibru, cartea săgetătorului. Vedeți, aici nu știți care este direcția pe care voi trebuie să o luați, dar pentru a avea succes în munca pe care o depuneți, va trebui să vă faceți un plan adecvat. Și 8-ul acela vine exact când doriți voi mai mult. 2 de cupe. Poate fi relația voastră, planificarea unei căsătorii, planificarea unei afaceri cu cineva în care să vă asociați, dar poate fi în același timp și o plecare în exterior împreună cu persoana iubită pe temă de afaceri. Hierofantul, spus eu ceva de căsătorie pentru că am aici și hierofantul, pajul de bâte, 9 de bâte, ceva care vă împiedică, este stresul vostru, nu este nimic altceva. 6 de bâte este succesul și aveți de 2 ori diavolul. Regina de monede, regele de săbii. Deci, vedeți pașii pe care îl faceți în momentul în care semnați orice tip de hârtie, pentru că vi se aduc
niște piedici. Piedicile respective este pentru a vă arăta ceva. Dacă sunteți pregătiți să faceți acel lucru, dacă într-adevăr este un lucru bun pe care îl faceți, căutați mai mult. Ce vrea să-mi spună prezența acestor doi diavoli? 6 de monede, câștigați bani. Câștigați bani. Deci, dacă sunteți inteligenți, cu o secundă înaintea celorlalți, înseamnă că vei lua acel loc care tu poate n-ai avut niciodată șansa. Deci ăsta este norocul tău într-un fel, da, spune. Este norocul tău să faci acel lucru, 6 la acela de monede. Deci e un fel de a lua bani și dintr-o parte și din alta. Iar aici ați întâmpinat dificultăți datorită unor lucruri din trecut. Dar acum s-au terminat lucrurile acestea. Nu ar trebui să mai fii îngrijorat. Când te îngrijorezi, te autoblochezi și blochezi și pe ceilalți din jurul tău, pentru că este energia ta. Pentru unii dintre voi, aceste bute îmi arată că utilizați poate tehnologii noi. Butele au de-a face cu tehnologia, cu internetul. Ceva la care vă aduce un rezultat superb. Aici aveți 6 ăsta iarăși de bute. Aveți regele de spade, cei care ați dat niște examene sau dați examene săptămâna aceasta. Veți lua examenele. Aici este o dezvoltare a voastră la ceva la care vreți să mergeți mai departe. E o reușită. Că este cu un dus întors, diavolul aici este cineva viclean, inteligent, care reușește să-și facă treaba. Bravo! În momentul în care poți să faci acest lucru și nu văd ceva care este grav sau știu eu să aibă repercursiuni după, înseamnă că trebuia să se întâmple în acest fel pentru că altfel nu era posibil. Dar nu vă amestecați în problemele altora. Asta vă spun din start. Nu vă amestecați în problemele altora. Nici emoționale, nici financiare, nimic. Absolut nimic. Este problema fiecăruia, pentru că la voi cam rar vine cineva să vă ajute. Săptămână frumoasă, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent Luna Soare în Leu. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Pentru Leu. Ce avem pentru Leu? Spânzuratul, 6 de monede. Deodată ia o întorsătură extraordinară în favoarea ta. Împăratul aici ești tu, liderul din tine. Parcă zici că domini acum la locul de muncă. Sau intrați sub influența unor personalități proeminente. Marea Preoteasă sunt abilitățile tale ascunse, talentul tău, nebunul, ai libertatea să te miști cum dorești, 6 de monede, învingi inamicii tăi cu o primă consistentă și asta înseamnă că îți învingi de fapt inamicii în fața celor puternici. Plus 6 de monede. Cine lucrează în sistemul bancar, să știți că veți avea foarte mult de muncă, dar vei lua o poziție bună. Regina de săbii, 10 de bâte. Treceți peste ceva greu, regele de cupe, emoțional parcă nu sunteți aici, este munca pentru voi. Pe primul plan este munca săptămâna aceasta, după câte se vede. Și încă ceva, 10 de bâte și regina de spade. Aveți grijă la felul de a vorbi. De obicei, această regină este ascuțită la limbă. Ce avem aici? 8 de spade, 4 de cupe, roata. O nemulțumire poate sufletească, aș spune, dar este o întorsătură la 180 de grade aici. Cavalerul de bâte, justiția,
5 de spade. Încă o dată, fiți foarte atenți să nu înjosiți pe cineva sau să spuneți ceva care îi supără pe ceilalți. Pentru că 5-ul ăsta de spade, asta este cu justiție iarăși, și regina. 2 de bâte, cavalerul de cupe. Persoana respectivă e poate un pic diferită de voi, toată lumea e diferită, dar puneți un pic mai multă răbdare. Iar aici aveți lumea, 7 de monede, 10 de bâte. Este un ajutor de la muncă care vine pentru voi, mai ales către sfârșitul săptămânii, pentru că aveți lumea este sâmbătă, deci în apropierea sâmbetei. Deci următoarele, să zicem, 2-3 zile înainte de sfârșitul săptămânii, veți avea o mulțumire financiară sau a poziției pe care o aveți, pentru că aici vă apărați și poziția voastră. Dar, încă o dată, mare atenție la felul cum vorbiți cu ceilalți, pentru că regina aceasta de spade, voi le spuneți direct. Aici sunt persoane care vă gelozesc. Deci, atenție la persoanele respective. Și ce este frumos aici, aveți un noroc extraordinar. Regina de spade și roata. Poate aveți niște examene. Veți reuși cu succes. Vei participa și vei reuși. Acest lucru te duce la 6 ăsta de monede și intuitiv ai încredere în tine, pentru că vei fi demn de tine poziția pe care vei lua. Dar cu siguranță săptămâna aceasta dominați la locul de muncă. Vei avea multe experiențe săptămâna aceasta. Poate ce n-ai avut într-o lună de zile, le ai săptămâna asta. Și e bine să vă îndepărtați de cei care sunt dăunători vouă, pentru că asta face aici cavalerul ăsta de bâte și drumurile care nu sunt necesare. O săptămână fericită și zâmbiți mai mult! Ascendent, lună, soare în Fecioară. Ce avem aici pentru voi? Care este energia voastră? Ce avem pentru Fecioară? Se întoarce, nu vrea să se întoarcă, e posibil să așteptați o veste. Aici s-a întors o altă carte. Ce avem pentru Fecioară săptămâna aceasta? Marea Preoteasă. Aici lucrați conform intereselor voastre. 2 de bâte, pentru că aveți regina de spade, regina de cupe, asul de spade și puterea. Wow! Regele de monede, îndrăgostiții și împăratul. Sunteți susținuți. Susținuți foarte bine poate de niște persoane cu care aveți relații de afaceri sau aveți încredere în voi. Pentru că veți lua niște decizii importante aici. Aici e un fel de a vă planifica metodologia de lucru, de a face afaceri. Ai încredere în abilitățile tale, pentru că ai de-a face cu împăratul. Ce avem aici? Regina și asul acesta. Uneori unii doresc să comunice cu tine. E bine, eu un singur lucru vă spun aici. Stai departe de lingușitori. Pentru că această regină de cupe este cineva care pur și simplu se lingușește pentru a mai afla câte ceva, iar voi nu spuneți mai mult decât este posibil. Foarte bine. Trei de spade. Nebunul. Wow!
Aici nu este energia voastră. Aici este cineva care încerca să afle despre voi. Aici este ceva la care voi trebuie să treceți și libertatea voastră este aici. Sunteți liberi. Aici este o satisfacție mentală, de fapt. Vă surude norocul. 2 de spade. 5 de monede. 10 de cupe, o relație armonioasă. Și cu siguranță acest noroc care vă surâde va aduce fie un nou început, în primul rând. Aveți puterea și asta înseamnă că va aduce deodată faimă. Deci va străluci brusc. 4 de cupe. Regina de monede. Perechea ideală. Aveți o pereche ideală. 6 de cupe. Ceva ce vine de departe și din copilărie. Ceva care trebuie să se rezolve săptămâna aceasta. Ceva la care nu v-ați așteptat. Pentru unii dintre voi, carul și cavalerul de săbii poate fi o mașină. 3 de cupe. Finanțe. Fie rezolvați niște probleme de afaceri, fie în momentul acesta, deci în primele 2 zile ale săptămânii, astăzi, mâine, poate nu este exact energia pe care o așteptați, dar să știți că nu este cazul nici să sunați, nici să spuneți nimic, iar calul acela alb îmi spune de un credit, ceva ce ai așteptat poate de la bancă. Ei bine, vine. Fiți foarte atenți la ce semnați, de fapt. Da, 10 de monede, vedeți? Vin, 10 de monede, 9 de monede, împărăteasa. Ceva la care ați crezut că poate până la urmă nu vă ajută, de fapt vin toate. Wow! Dar eu să fiu sinceră, vă spun că aici aveți un mare, mare noroc. E ceva la care strălucește brusc. Faimă, bani, e ceva la care nu vă așteptați, fecioarelor. Aveți împărăteasa 9 de monede și 10 de monede. Aici norocul îți strălucește brusc. Poate câștigați o mare faimă, dar este abilitatea voastră de a face ceva și oamenii vin la voi sau ceva la care voi câștigați. N-am să vă spun că veți câștiga la loto sau altceva, pentru că ceva la să-i spunem, una la 1.000.000 sau poate chiar mai mult, dar ceva se întâmplă aici pentru voi. Și vreau într-adevăr să vă puneți acest lucru în minte, pentru că e norocul vostru. Se activează norocul vostru. Am senzația că totul se rezolvă brusc. Și sunteți foarte încântați de acest lucru. Și poate unii dintre voi chiar faceți o călătorie. Nu e o călătorie mare, o călătorie mică. Dar aici sunt multe relații pe care le faceți. Dar stați departe de lingușitori. Pentru că sunt foarte mulți oameni care vă vor minți. Și de aceea nu este nevoie să stați cu ei. Vă dăunează energiei. Deci, norocul este cu voi. Mergem mai departe, fecioarelor. Zâmbiți mai mult. Ascendent lună soare în balanță. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru voi? S-au întors 5 de monede și carul. Posibil să aveți niște cheltuieli. Asul de săbii, împăratul, regele de săbii, ești tu, 9 de bâte.
9 de cupe, 6 de bâte, 5 de săbii. Aici oamenii încearcă să te ridiculeze. Sau poate cineva din jurul tău, membrii de familie, ceva de genul acesta, aș spune mai departe, pot fi geloși pe tine și încearcă să aibă niște chestiuni controversate cu voi și e bine să nu comentați mai mult decât este posibil. Deci, atenție, cheltuielile aici cresc brusc. Ce este frumos este că nimeni nu poate să vă domine, pentru că aveți împăratul și regele, înseamnă că voi îi dominați pe ceilalți. Vă dominați și inamicii care încearcă să te deranjeze săptămâna asta, dominați totul. Deci acest lucru este extraordinar de bun. 9 de cupe și 6 de bâte, o dorință pe care vă împliniți, ceva la care voi vă gândiți. Ce vrea să-mi spun aici? Ce avem aici pentru voi? Împărăteasa, din nou energia voastră, este de bun augur, veți câștiga bani. 4 de cupe, o nesatisfacție poate financiară, la care se va cheltui ceva, nu depinde de voi, pentru că asul acesta nu este ceva la care voi vă doriți să cumpărați, ci trebuie să plătiți ceva. Regina de spade, voi, echilibru, 10 de spade. 10-le acesta de spade ar spune că are de-a face și cu o problemă poate de stomac. Pentru că aveți energia aceasta a echilibrului, de fapt este săgetătorul și 10 de spade, ceva fierbinte. Nu știu dacă vă spune ceva, dar asta îmi spune aici. Fii atent la ceva fierbinte. Sau posibil să fie niște mici probleme de sănătate. Dar va fi totul bine pentru că avem aici asul de cupe. Aici este un sprijin extraordinar de bun. Este ceva la care poate nu depuneți un efort. Este intuiția voastră, este ceva creativ. Ce ar putea fi aici? Asul acesta de cupe. O nouă iubire pentru unii dintre voi nu văd. Asul acesta de cupe îmi spune că are de-a face cu ceva la care voi iubiți să faceți sau sunteți interesați să faceți. Pentru că aveți în aceeași linie, aveți împărăteasa, echilibru și asul de cupe. Și aici când aveți această energie, ține de spiritualitate, de ceva nou. Ce vrea să-mi spună asul? 5 de săbii, 7 de monede, regele de săbii. Ceva ce ține iarăși de un echilibru financiar. Și cum veți afla acest lucru? 3 de monede, regele de monede, cavalerul de monede, cercetare, eremitul. Fie vă sfătuiți cu o fecioară, fie sunteți interesați în cercetare. Dacă este să cercetați în ceva, este ca și cum ați merge la un astrolog să-l întrebați ce se întâmplă aici sau ce mă sfătuiești să fac. Foarte rar pentru voi o văd acest lucru, dar să știți că asta este. Fie sunteți interesați în ceva ocult, pentru că aveți Arhanghelul Mihail, care este de fapt cartea săgetătorului. Pajul de bâte, pajul de cupe, 2 de cupe. Spre surprinderea voastră, asta veți face. Aici sunt niște secrete pe care voi vreți să le aflați. Iar turnul aici este ceva care doriți să scoateți la iveală. Vă interesează, posibil, unii dintre voi, științe oculte.
astrologie, tantră, ceva de genul acesta, subiectele respective. Este bine să nu le împărtășiți cu ceilalți. Înclinați către subiecte pentru astrologie, tantră, posibil să descoperiți ceva, dar nu le discutați cu nimeni, pentru că oamenii vor încerca să te ridiculeze. De ce? Pentru că sunt geloși pe tine. Deci, voi concentrați-vă pe ceea ce vreți voi cu adevărat să faceți, pe viitorul vostru și totul va merge bine, pentru că voi încercați să descoperiți ceva. Tot ce vine către voi se va aranja în așa fel încât în momentul în care vei fi interesat să afli ceva, intuiția, situația respectivă îți arată de fapt despre ce este vorba. Și ai un sprijin foarte mare din partea managerilor, din partea celor care sunt suspuși. Ce este important este că dominați inamicii săptămâna aceasta și o dorință vi se împlinește. Aveți o mare surpriză în momentul în care faceți ceva și vi se îndeplinește ceva care nu vi s-a îndeplinit nu de foarte mult, niciodată. Deci, Hierofantul are de-a face și cu rugăciune, Hierofantul are de-a face cu ocult, Hierofantul are de-a face cu religie, ceva la care voi până acum nu ați stat niciodată, o veți încerca să faceți ceva și bum, explozia, pentru că aveți steaua, e ceva extraordinar de frumos. Deci nu vi s-a oferit această șansă niciodată și deodată vi se oferă pentru că aveți 9 de cupe și este cu succes. Zâmbiți mai mult, la revedere, mergem mai departe. Ascendent lună soare în Scorpion. Ce avem aici pentru voi? Ce avem aici pentru Scorpion? Soarele, străluciți! Wow! Cineva va atrage o persoană de sex opus. 8 de spade, 4 de bâte, succes, regele de cupe, 7 de cupe. Deci, steaua, 3 de cupe, 6 de cupe. Aici sunt energii super frumoase, mai ales pentru voi, pentru că voi sunteți o zodie de apă și sunteți foarte mulțumiți, dar toată lumea este mulțumită de voi aici. Dacă aveți clienți, dacă aveți la locul de muncă, toată lumea este mulțumită de voi. Aveți regina de cupe, energia voastră și aveți și regele de cupe, deci întâlniți pe cineva care vă atrage foarte mult. Dar aș spune că o căsătorie a unui membru de familie necăsătorit poate fi fixată, poate nu este a voastră, dar voi atrageți o persoană de sex opus. 7-le ăsta de cupă îmi dă de gândit, pentru că aici este ceva la care trebuie să fiți atenți dacă veți cunoaște pe cineva online. E ceva fals. Da, 9 de spade. Deci, cei care pot intra în legătură cu tine prin intermediul rețelelor sociale îți vor trimite, să zicem, mesaje, dar noul ăsta de spade nu este ceva... Îți dă mai mult de gândit. Și 8-ul de spade din start te-a pus în gardă. Carul poate fi dintr-o cultură diferită. 7 de monede este de fapt de vorba de cu totul altceva. Deci, atenție aici și atenție în același moment dacă sunteți într-o relație conjugală, ceva care să nu vă disturbe liniștea căsătoriei. Ce avem aici cu soarele? Marea Preoteasă, 6 de monede, cineva ia o primă la muncă, spânzuratul. Wow! Păi, unii dintre voi
am senzația că nu-l luați numai o primă la muncă, poate se apropie chiar vârsta la care ieșiți la pensie. Vești din exterior, Hierofantul și dorința mult dorită, ce aveți aici, un nou început. Deci, unii ies la pensie, alții și au un loc de muncă. Deci, posibil pentru unii dintre voi, cei care aveți studii profesionale, puteți primi dintr-o dată oportunități de angajare. Aveți aici soarele, 4 de bâte și 8 de bâte. Pentru unii poate fi chiar online sau poate fi ceva ce ține de exterior și departe de meleaguri, pentru că aveți cavalerul acesta de... Ia uitați cum vine. Familia, cavalerul călătorește în afara familiei, 6 de cupe, familia, pentru ceva total nou care veți face. Dar toată lumea este mulțumită de tine. Este ceva extraordinar de frumos. Posibil ca acea veste să vină miercuri. De ce miercuri? Pentru că este o veste, este comunicare. Luni, marți, ce ține de comunicare este miercuri. Și aș spune că este una dintre cele mai bune zile ale săptămânii pentru tine. Și joi, bineînțeles, cu 6-le acesta de monede. Deci, cu siguranță veți avea succes. Și cu siguranță veți face bani, pentru că 3-ul ăsta de cupe va aduce abundență. Aveți răbdare, doar aveți răbdare. Când îmi apare acest cavaler de săbici, aveți răbdare și voi aveți un fel anume de a-i pune la punct pe ceilalți. Deci, lăsați conflictul la o parte și aveți răbdare. Ceea ce vă puneți în minte, fie că este afacere, fie că de la studii mergeți mai departe, fie că doriți să faceți ceva pentru voi, veți reuși, dar aveți răbdare și singurul lucru care vă spun este să aveți mare grijă la ce vine din rețelele sociale. Sau mai bine zis, nu răspundeți la comentarii sau cu totul altceva. Sau chiar nu trimiteți nimic. Iar pentru unii dintre voi 4 acesta de bâte e posibil să planificați ceva în familie. Dar cu siguranță cei care nu aveți pe cineva, veți atrage pe cineva de sex opus săptămâna aceasta. E o oportunitate aici frumoasă. Poate este la o petrecere. Zâmbiți mai mult, o săptămână frumoasă, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Haideți să vedem ce avem astăzi. Ce avem astăzi pentru voi? Nu numai astăzi, toată săptămâna, să vedem ce vrea să ne spună de fapt Universul pentru voi. Ce trebuie să știți? Ce trebuie să știți? Aici aveți un nebunul, 7 de săbii, soarele, 5 de bâte, cavalerul de cupe și aici aveți 9 de bâte. Aici sunt niște piedici. Să vedem de ce. Și am de-a face cu 7 de spade ceva. O piedică în a pleca sau ceva de genul... Dacă aveți undeva închis un bilet de călătorie, posibil nu să se amâne, dar să întârzie sau acest gen de energie pe care l-am aici. 2 de spade, 3 de cupe, diavolul și 10 de cupe. Ceva îmi spune că e o întârziere aici. Vom vedea acum diavolul, pentru că am soarele, anihilează această energie, dar diavolul am senzația că are de face cu o petrecere cu alcool pentru unii dintre voi. Sau poate o petrecere între prieteni. Da, o petrecere între prieteni.
Dar vreau să văd încă o dată 7-le acesta de spade, 2 de bâte, asul de spade. Va trebui să fii foarte strict cu ceva. Pentru că e posibil să fii tensionat cu ceva, e posibil să încerce cineva să te fure sau să te șantajeze. Partea bună este că aveți soarele și se face lumină imediat, dar dacă este vorba de un transfer la locul de muncă, să știți că poate fi anulat. Da, aici este o călătorie, exact cum spuneam. Deci e o mică întârziere, dar pentru unii dintre voi poate este binevenită. Și încă ceva, optul acesta de bâte. Cine lucrează online va vinde foarte mult online sau prin telefon, pentru că aveți aici aerul. Vorbiți la telefon. Succes, călătorie. Aici este o petrecere sau poate mergeți la un festival. Genul acesta de petrecere este. Nu este ceva în familie, este departe de familie cu prietenii. Dacă eventual se întâmplă să fie o nuntă în familie, pentru unii dintre voi sunt niște petreceri, adică în afara orașului unde sunteți. Dar pentru unii dintre voi sunt petreceri de muzică, genul acesta, pentru că am aici diavolul. Nu este legat de familie, deci nu am 4 de bâte. Dar oricum va trebui să fiți precauți pentru că am 7-le acela de spade, drumul, 9 de cupe. Este o dorință care o aveai, dar vedeți voi că ceea ce ați sperat să întâlniți este cu totul diferit de ceea ce veți avea în fața voastră. Dar este iarăși, din nou, este bine, o să aveți parte de petrecere. Și, bineînțeles, 6-le acesta de spade de bâte vă ajută să țineți piept oricărui tip de inamic pe care îl aveți. Foarte frumoasă intalare. Mergem mai departe. Zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Ce avem aici pentru voi? Ascendent, lună, soare în Capricorn. Împăratul, îndrăgostiții, wow, și regele de spade. Deci voi trebuie să luați, de fapt, o decizie în privința carierei voastre, cu siguranță. Da, 3 de spade, pentru că ceva nu merge și sunteți blocați undeva. Judecata. Apare ceva în viața voastră și ar trebui să luați acea oportunitate. Vreau să văd 3-ul acesta de spade ce este. Marea preotasă, unii dintre voi poate veți face un pelerinaj sau un loc sfânt unde veți merge. Este într-o altă țară, este ceva ce ține de o cultură total diferită. Bineînțeles, nu toată lumea poate să călătorească, dar poate unii dintre voi aveți un interes, chiar și online, pentru ceva la care vă arată o nouă descoperire. Aici este vorba de Egipt, dar poate fi orice. Iar aici Hierofantul. Deci, tendința de a încerca să fii singur, de a încerca să meditezi, poate, sau poate chiar vei discuta despre un pelerinaj pe care vrei să-l faci. Ia să vedem aici ce avem. Atunci când am împăratul și cavalerul de cupe, îți spune din start să nu fii dispus la emoție, pentru că acea emoție te face să îți pierzi încrederea sau îți reduce respectul, pentru că împăratul este, de fapt,
puterea ta. Șapte de spade, nu comentați pentru nimeni și nu vă băgați în problemele altora, pentru simplu fapt că doriți să ajutați. 3 de spade, voi veți pierde în acest... vor fi discuții în jurul vostru, deci nu vă încurcați cu nimeni și nu mergeți să ajutați pe nimeni pentru că nu este momentul. Aici vă pierdeți respectul. 3 cu 3-ul de spade. Asul de cupe. Arătați iubire, răbdare. 2 de bâte, poate vă gândiți într-adevăr la o călătorie pe meleaguri străine. Și aici este și talentul tău. Poate într-adevăr vrei să faci ceva care să iasă la iveală, dar va trebui să te hotărăști mai întâi ce trebuie să faci. Regele de cupe și Marea Preoteasă îți va aduce respectul în ceva în care tu dorești să faci planuri. Niște planuri care încep de fapt să se implementeze, dar încă o dată, nu vă băgați în energia altora sau să ajutați pe alții pentru că nu este. 5 de cupe, veți fi mâhniți și veți realiza că de fapt v-au tratat în felul în care voi nu vă așteptați. Iar luna, posibil să fie legat ceva de mamă sau să fii tu mamă și vei vedea că de fapt nu ești tratată așa cum trebuie. Dar întotdeauna iertăm. Regele de monede, 3 de monede, echilibru, împărăteasa, 10 de monede și diavolul. Diavolul este energia voastră, este Capricorn, deci nu este ceva rău aici, dar aici trebuie să iei niște decizii. Poate că faci o călătorie pentru ceva care a asigurat sau asimilat niște bănuți sau poate în bancă sau ceva la care ai pus deoparte. Ei bine, este bine să-i lași acolo pentru că împărăteasa și 10 de monede. Cineva te așteaptă aici ca să dai bani. Este la atitudinea voastră, dar e mai bine să plănuiești ceva cu o vacanță frumoasă pentru tine și partenerul tău decât să ai de-a face cu ceva la care ți se promite cât se va da înapoi. Dacă eventual dați bani, să știți că banii aceia nu vin înapoi. O zi frumoasă, la revedere, o săptămână de pomină, pentru că văd călătorii frumoase și mai ales cei care vorbiți de pelerinaj. Zâmbiți mai mult, fiți fericiți și gândiți-vă la voi în primul rând. Ascendent, lună, soare, vărsător. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru voi? Ce avem pentru vărsător? Zece de bute, foarte mult de lucru, dar cred că vă ajută. Aici este un lucru în natură sau cei care vă ocupați de agricultură. 5 de săbii. Am senzația că inamicii voștri se activează la locul de muncă. 2 de monede, faceți față. Judecata, iese la suprafață ceva, este un nou început și mulți dintre voi posibil să aveți șansa să mergeți la un nou loc de muncă, iar aici 9 de monede, este confortul vostru și poziția voastră socială superb de bine. Pentru că aveți 9 de monede, posibil pentru unii dintre voi să aveți chiar șansa să cumpărați ceva sau sunteți exact în confortul în care vi l-ați dorit, chiar dacă ați trecut prin momente grele sau niște momente care v-au încercat, mai bine zis. Aici avem pajul de monede, asul de monede, 6 de spade, 8 de bâte, un plan și cartea voastră. Deci, cineva de rang mare vă ajută. Aveți 8-ul ăsta de bâte, vești care rezolvă ceva. Când am de-a face cu spadele, este ceva ce ține de
documente, genul acesta de energie, pentru un nou început, o nouă muncă și pajul acesta. Sunteți invincibil pentru că aveți mangusta și faima imediat merge, poate cineva dintr-o, să zicem, din prietenii voștri sau așa zi și foști colegi află unde ești sau genul acesta de energie și atunci se activează de fapt inamicii. Ce avem aici? Câștigi. Este bine, pentru că aici devin activi inamicii, dar dacă ești precaut și știi ce trebuie să faci, învingi și ai succes, recunoaștere. Regele de monede, acum devii regele de monede. Aici este judecata, pajul de cupe, ceva extraordinar de frumos în care te implici. Am senzația că ai două joburi deodată și una parcă este online. Carul e undeva în drum scurt, deci faci niște drumuri, ești foarte ocupat. Aici, 7 ăsta de spade cu 9 de monede și 3 de monede, 2 de monede. Cineva care încearcă, să-i zicem, să-ți pună bețe în roate, dar nu se pot pune bețe în roate în momentul în care iese un adevăr. Turnul, justiția. Oameni importanți vă ajută. Oameni super importanți vă ajută și cu siguranță partenerul vostru. Foarte interesantă etalarea. Undeva unde ați fost blocați, acum este acest 10 de monede. Deci, dacă cineva încearcă să manipuleze situația, pierd, pentru că ei nu știu ce este în spatele vostru și ce putere aveți. E frumoasă asta! Pentru că se iubește cineva care vă iubește foarte mult și dacă nu e Dumnezeu, e cineva sus-pus acolo care în ultima secundă le dă o lecție la inamicii voștri. De ce în ultima secundă? Aveți aici maimuțica asta. Vedeți? Și Saturn. Atunci când omul muncește, și mai ales cei care munciți cu pământul, să știți că vi se face dreptate în ceva. Optul ăsta și informația, chiar aștept mesajele voastre pentru că e foarte frumoasă etalarea voastră și e un joc aici de interese în care cineva pur și simplu vrea să vă șantajeze sau să vă scoată din acel loc și marea surpriză este că o să zâmbească altfel la sfârșit. Da, e foarte frumoasă etalarea voastră. Zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în pești. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru pești? Vrea să iasă. 10 de monede. Ok. Și asul de monede. 2 de spade. Va trebui să consolidați niște contracte pe care le aveți. Fie este contractul de muncă, fie ceva care aveți afaceri. Deci va trebui să luați o decizie, pentru că aici vi se impune. Aveți 2 de spade și aveți îndrăgostiții. 8 de bâte, o acțiune imediată. 10 de bâte, cavalerul de cupe. Iar aici avem diavolul și pajul de cupe, luna. Atenție mare la ceva la care semnați sau poate nu sunteți pregătiți să semnați aici, pentru că diavolul vă ascunde ceva. Aici sunt dezacorduri în primul rând cu familia. De ce? Pentru că aveți pajul de cupe, poate fi membru de familie, fiul,
fiica, nu contează ca energie, și luna, care ține de mamă. Deci aici sunt niște dezacorduri. Să vedem ce avem aici. Wow, norocul! Aici obțineți succes. 2 de cupe. Cu cine faceți acordurile respective? 2 de spade. Fiți atenți că aveți de a face cu un sistem administrativ, aveți calul alb, poate fi ceva guvernamental. Cercetați mai bine ceea ce vreți ca să faceți, pentru că este un nou început și parcă ceea ce ați muncit până acum foarte mult, în sfârșit s-au luat de pe umerii voștri cu acest paș de cupe. Dar pașul acesta de cupe l-am aici de 2 ori cu diavolul și aici vă spune să vă faceți un plan de acțiune, să cercetați de fapt terenul, despre ce este vorba, iar pentru cei care aveți, am senzația că unii dintre voi beneficiați, ar trebui să beneficiați de niște bani. Fie că este ceva guvernamental, fie un ajutor, să-i zicem, dar cercetați mai bine pentru că ăsta este norocul vostru. Poate din greșeală, dar nimic nu e din greșeală, dați peste această informație. Faceți actele respective pentru că împăratul este fermitatea unui om care vă ajută, dar poate fi fermitatea voastră, una. A doua, diavolul este cineva care vă ascunde acest lucru pentru a nu ști mai departe despre ce este vorba, pentru că e posibil să beneficieze alții. Ia uitați-vă, ce v-am spus eu aici. Dacă voi vă duceți să vă interesați, ia uitați ce frumoasă este energia voastră și în momentul în care aflați, acționați imediat. Uitați-vă și voi ce aveți aici. Fie schimbați locul de muncă, fie faceți un contract pentru ceva, dar orice este posibil în momentul în care voi căutați acel lucru. E posibil să aveți de-a face cu oameni influenți, pentru că aveți împăratul, dar poate fi și energia voastră. Aștept mesajele voastre. Ceva este aici. Știu că nu rezonează cu toată lumea. Știu că puteți să trimiteți mesaje, nu s-a întâmplat lucrul acesta. Ce este frumos este că de fiecare dată când cineva are dreptate, nu că are dreptate, așa arată cărțile. Și bineînțeles aveți energia respectivă și atrageți energia respectivă, dar în momentul în care deja negați ceva, nu e bine, nu mai bine vă uitați. Dar în momentul în care atrageți energia respectivă și încercați să faceți un shift, adică să schimbați ceva, atunci cu siguranță veți atrage ceva. Poate nu e 1.000.000, fraților, dar atrageți ceva. E ca și cum ai veni cu buzunarele pline acasă. Dar aici este un noroc. Deci ceva care se schimbă total favorabil în viața ta. Mult noroc! Numai bine, la revedere și zâmbiți mai mult!